Potrivit oficialilor, autorității naționale sanitare, veterinare și pentru siguranța alimentelor, achiziționarea ouălor se face numai din locuri aflate sub supraveghere sanitară, veterinară și pentru siguranța alimentelor. Potrivit legii, ouăle pentru consum trebuie să provină de la păsări sănătoase, din ferme autorizate și controlate sanitar-veterinar, să fi fost transportate până la locul de desfacere cu mijloace auto-autorizate sanitar-veterinar și care respectă normele și condițiile de igienă și de temperatură și să fie depozitate și expuse spre comercializare cu respectarea condițiilor de igienă și temperatură. Pentru respectarea tuturor acestor reglementări, echipe alcătuite din inspectori sanitari veterinari verifică în aceste zile toate târgurile și piețele, dar și magazinele alimentare din sălaj, astfel încât siguranța alimentară să nu fie pusă în pericol.